Beucă, ești puțin până la poartă. Ce vrei, bă, Dani, ce vrei? Hai afară să ne jucăm cu mingea. Hai, ia și tu mingea aia nouă. Nu mă lasă mama aia, băi, Dani. Atunci măcar dă-ne și nouă mingea, băi, Beucă, că nu facem nimic, nu o spargem. Bine, mă, hai că ți-o dau, dar te rog eu să ai grijă de ea, dacă alta nu mai îmi cumpără. Ia-o. Bine, mă, hai că ți-o aduc înapoi. Păi ce-ai făcut tu acolo, mă? Mai văzut, nu? Ai dat mingea la copii? Păi nu sunt eu, mă, proastă, că-ți cumpăr minge? Mă bați, nu? Nu te bat, mă, de alta nu-ți mai cumpăr, gata, pa, să știi. Auzi, băi, Georgica, eu am fost cu mama la magazin. Băi, mă lași și nu mi-ai cumpărat și mie nimic? Nu știu, bă, să o întrebăm pe mama aia. Mama ea zice mi-ai cumpărat și mie de la magazin. Păi, George, nu ți-am luat nimic, că tu n-ai fost cu minte, i-am luat decât singurul unicușor. Cum adică bre n-a fost cu minte? Ia uite, bă, și mie mi-a luat înghețată. Dă-i și noi un pic, mă. Păi de ce bre doar un pic? Hai mă, desfă mai repede că mor de poftă. Ia uite, George, îți dau și ție un pic, da? Ia, George. Bă, cum să dai doar un pic? Mamă, ce zgârciți sunteți, vă urăsc. Ce să-ți fac dacă n-ai mâncat toată ciorba și nu ai luat 10 la școală? Are dreptate, mai uite, o mănânc. Bă, du-te aduci tu niște pepene din frigider. Nu mă duc, bă, du-te tu. Hai mă, du-te că începe meciul. Hai bre, du-te de lângă matale. Hai, mă, că mă duc, dar tot eu femeie bătrână să mă duc, of, Doamne. Bă, eu ți-am zis ție, nu lui mama e. Mă, lasă-mă, că oricum bate Real Madrid. Of, copiii ăștia dacă nu m-au înnebunit pe mine. Salutare! Păi ce fel de pepene ești tu acolo? Sunt un pepene plin de viață! Ce te uiți așa la mine? Bine, mă, hai, vină încoace să te mănânc. Stai mă, femeie, nu mă mânca! Nu te mănânc numai dacă se abonează ei. Hai mă, pase. Pase! Dar mai ușor că te aude mama. Bine, bine, bine. Pase că ne aude mama. Hai mă, prinde. Haide. Mamă, era să dai în televizor, bă. Nu e vina mea. Mamă, eu am plecat de aici. Tu ești de vină. Ce bune sunt. Bă, ce faci acolo? Ce să fac, mă, mănânc stixuri. Bă, la fraiere, alea este Cristine. Da, mă, bine că ești bătate, dar auzi? Să știi că sunt amtari. Bă, eu cred că alea nu sunt făcute, cred că ar trebui să le prăjim în tigaie. Crezi tu, mă? Păi atunci hai să le punem. Hai mă, să facem tigaia să le prăjim, că de-abia aștept să facem niște floricele din alea mari. Hai, bă, adu niște paie să dăm drumul la foc. Pune-mă lapte peste ele să se facă bine. Lasă-mă, mă, pace, că tu nu știi să gătești. Mai bine bag de-astea în gură, uite așa, și beau lapte și aia e. Mamă, la asta nici nu m-am gândit. Bine, mă, dăm și mie să gust atunci. Lea, că mă dai cafețoare mele, de munte nu mă dai. Mamă, ce zgârcit, mă duc mă și eu să mănânc acasă la mine.